Suntem în septembrie 99. S-a întunecat de mult afară și a început să plouă. E vineri seara, știi și tu, e plină scara de vagabonzi ce vor să alunge plictiseala. Unul aprinde țigara și toți se strâng în cerc. Se arde încet din când în când, cineva spune ține-n piept. E printre ei un puști care n-a pus bani. E clasa 9 la liceu, are vreo 15 ani. Venise de la școală, dar a mai stat și el în scară să fie la fel ca ceilalți băieți din cartier. Fumase heroină, dar nu-l interesa, părea un simplu drog atunci, mai mult de atât nici că știa. S-a dus acasă și s-a comportat ciudat. A doua zi la masă a vomitat tot ce a mâncat. Părinții nu s-au prins crezând că s-a îmbătat, când el de fapt venise pentru prima dată acasă spart. A continuat și a doua zi la fel, bucuros de noul anturaj din cartier. A trecut o lună, au trecut 2-3, dar într-o zi niciunul dintre ei n-a mai produs lei, știa. Venise rândul lui să facă ceva, combinație cumva sau să dea măcar impresia. Și cum avea alocația pe ultimele luni pentru davale, ajungea câteva zile, banii au fost destui. Băieții lui atunci le-au îmbrățișat, iar cel mai șmecher dintre ei a zis: fratele meu, tu ești băiat. Să moară mama dacă se ia cineva de tine, să vii la mine, nu mi-e frică de nimeni, știi bine. Și de atunci puștul nu știu cum de s-a schimbat așa, tot timpul înjura și o luase grav pe Davada, nu credea. Zicea că ata știi tu cum e viața mea, frate, nu te mai băga, vezi de treaba ta. Cum umbla prin farmacii să-și ia seringă, fiindcă plăcerea la țigare începuse să se stingă. Ceilalți copii îl știau de frică și deja puștul se mândrea cu cine stătea și cu ce făcea. Începuse și el să învețe cum să facă bani și-și luase arfe de când o ardea printre golani. Se șmecherise pe afară și chiulea de la școală, avea tupeu să o dea cu toți în smart doială. A fost meu cam un an de zile, avea intrare la toți traficanții din cartier și era bine. Dar acum avea răuri, nu mai era la fel, și pe cel mai șmecher l-a prins garda cu marfă la el. Părinții lui știau, dar n-aveau ce să-i facă, l-au băgat la Bălăcean, ca poate așa o să-i treacă, da. Când a ieșit, bineînțeles că a tras din prima, stătea spart pe gar zicând: Doamne, ce-mi place heroina. Își ascundea în ghenă fiola, sarea și o seringă, dar fără să știe luase de mult hepatită. Și cu ficatul varză continua să tragă, îl vedea mereu cu țigări la bucată și o sticlă cu apă. Stătea singur pe gard, brigada s-a spart când și-a dat gherlă și a vrut să-și facă mai mult, că nu l-a luat. S-au certat, s-au bătut, se înjurau când se întâlneau, își mai vorbeau frumos doar atunci când se combinau. Și puștul furat din casă acum, vându-se aproape tot. Tasul era bolnav, măsa nu mai muncea deloc, era 2003, se lăsase de școală și se gândea să vândă marfă sau să plece din țară. Stătea pe afară, făcându-și planuri care s-au destrămat într-o